Bă băieți, înainte să începem acest episod, vreau să vă spun de site-ul Eneba, unde puteți găsi jocuri pe toate platformele super, super ieftine. Puteți intra pe linkul din descriere pentru a primi un euro gratis la prima achiziție sau puteți folosi codul Raul2K pentru o reducere de 3%. Hai să trecem la episod. Nu uitați că dacă vreți să vă jucați și voi cu codul pe care îl folosesc eu în fiecare videoclip, bă băieți, aveți acolo un link în descriere. Codul se numește Exitium, constă 12 euro pentru 30 de zile, 30 de euro pentru 90 de zile sau 100 de euro să-l aveți pe toată viața. Nu uitați să folosiți promo codul Raul2K pentru a beneficia de 1000 mică reducere acolo la achiziționare. Hai să trecem la episod. Bă, coare, mă uiți pe partea așa. Ce? Ce ai, coare? Salutare, bă băieți, bine v-am găsit la un nou episod de CSGO Hacking mai special. Suntem aici alături de Iliuca, a.k.a. Zedo, zici și tu ceva, Manule. Salutare, bă băieți. Salutare, am văzut că nu prea fața bulaicuri așa la episodul la care am avut eu revenirea. Ia să vedem, băi băieți, cât puteți să apăsați pe butonul de like. S-a enervat Iliuca, bă băieți, hai să facem la acest episod neapărat, deci pe puțin 1000 de like-uri, dacă nu facem 1000 de like-uri. 2000, coaie. 2000, bine, bă băieți, hai să facem 2000 de like-uri, e operațiune nouă, e și Zedo, e 2 în 1 aici, bă băieți. Bă, fraților, hai să facem aici 2000 de like-uri la acest episod. Bă, am văzut că s-a băgat operațiune și am trecut la ce știu eu mai bine, bă băieți, adică să cerșesc bani. Am sunat aici pe băieți pe Radu, bă, și ne-am făcut și o rost de bani de operațiune, am băgat aici, bă băieți, să ne luăm operațiunea și hai să jucăm. Bă, văd că s-au mai adus câteva update-uri la CS, nu știu dacă update-urile astea erau dinainte sau s-au băgat toată cooperațiunea, deși eu cred că s-au băgat toată cooperațiunea. Observați și tu, mă, lobby acolo, că e mai diferit un pic. Nu știu. Aici cu Open Party, cu puii mei, cu Prime Enable, s-au mai modificat aici unele chestii la interfață și dacă vreți o serie cu operațiunea, bă băieți, adică în fiecare săptămână când apar misiuni noi pe operațiune, noi să le facem. Alături de Iliuca sau singură să vedem cum o să fie și Iliuca disponibil, bă băieți. Dați și voi acolo like. Da, hai să dăm, oricum nu ne caut, adică durează puțin. Jucăm cu Exitium, bă băieți, văd că s-au băgat scripturi și la Exitium, eu acum văd tabul ăsta de scripturi. Bă, fraților, să sperăm că o să fie totul bine și că o să fie cu noroc și dați neapărat un like, să facem pe puțin 1000 de like-uri, dar ar fi bine rău de tot și să fiu și eu și Ilie fericiți, să facem 2000 de like-uri, bă băieți, ca să vedem și lăsați-ne în comentarii, da, mă băieți. Și scrieți acolo în comentarii dacă vreți să facem în fiecare săptămână când se deblochează un week de la nou, pentru că acum mi-am luat și eu ca omul operațiunea, adică nu mi-am mai luat-o pe final, mi-am luat-o și eu de la început operațiunea, așa cum în fiecare săptămână când o să apară misiuni noi, o să facem câte un episod alături de Iliuca sau singur. O să vedem, bă băieți, hai să vedem cum e guardianul ăsta, să cred că e de la cu buții, bă, Iliuca. Gata, bă băieți, a treia încercare de a filma căcatul ăsta de misiune, că dacă nu mi iese nici acum, am bat picioarele. Zici și tu, Coia, nici mai știu ce s-a întâmplat, de n-am reușit să filmăm, dar zici și tu, frate. Prima oară ți s-a închis calculatorul și a doua oară ai uitat să injectezi codul. Da. Deci, bă băieți, prima dată mi s-a închis efectiv calculatorul, n-am făcut absolut nimic și mi s-a închis calculatorul și a doua oară am uitat să injectez codul. Bă, sperăm, bă băieți, că din a treia încercare o să ne iasă misiunea asta. Ilie prima dată a reușit să completeze misiunea asta singur, deci prima misiune guardian din această operațiune constă în a supraviețui, să te lupți cu boții ăștia și să faci 30 de kill-uri cu orice armă. Kill-urile se pungen pe ambii. Bă, eu uite-l pe Mihai punctenat, coaie în spate, ești nebun. Băi, deci efectiv, Ilie, deci eu eram distrus de nervi, bă băieți, deci eram efectiv ultimul om, deci eram distrus de nervi din a doua oară că nu mi-a ieșit filmarea. Și când am intrat în CSGO mi s-a dat microfonul, era lip și eu înjuram acolo că nu mi-a ieșit filmarea și a început Ilie să râde și l-am întrebat ce ai, coaie, de ce râzi și îmi zice el, zici că ești Mihai punctenat punctro. Deci băi, coaie, voi vă dați seama, voi să muriți de nervi efectiv și să vi se dea microfonul, nu era rape. Să înceapă un prieten de-a văzut să rădă și să zică că zici că ești mihai.nat.ro ăla. Băi, că am fier de nervi, am crezut că mor. Bă, fraților, inițial... Eu nu pot să-ți dai microfonul așa, ca ce? Să mă adăci. Nu mi-l mai dau, nu mi-l mai dau, dar știu că am mai pățit pe live-uri să mi se dea în blană. Bă, fraților, eu credeam că această misiune din Guardian, prima misiune, credeam că e ceva mai complicat și că durează vreo 20 de minute, dar aparent este o misiune destul de ușurică, așa că o să facem, cred că, vreo două misiuni pe acest episod. Am văzut că mai am o misiune ceva cu Wingman, așa că o să intrăm și în misiunea de pe Wingman. V-am spus, o să facem 2-3 misiuni, depinde de cât durează fiecare misiune pe episod și probabil o să postăm un episod sau două pe săptămână. O să vedem în funcție de cât durează misiunile, ultimul kill. Hai mă, băi, băiatule, bă, dar boții ăștia sunt incapabili, efectiv. Înțeleg că e prima misiune, dar sunt incapabili boții ăștia. Gata, bă, băi, am terminat și prima misiune, cred că mai mult de 2 minute nici n-a durat. Ce zici, băi, Iliuc, ne băgăm ea, câte puncte am făcut? 24.000 de puncte, bă, băieți. Wow. O fi bine, o n-o fi bine, nici știu, cred că alții au dat cu rage pe misiunea asta. Eu nu cred că e bună, că am văzut unul cu 30.000 și nebun la cap. Stai să văd acum, chiar nu știu dacă e bine, hai că zic acum dacă e bine sau nu față de alții, că tu nu știu dacă poți să vezi statisticile astea, dacă n-ai operațiune. Hai să vedem, bă băieți, dacă e ceva bine. Mamă, deci am ping 140 cu aia de Razer familia și mai e și lobby leader-ul în puii mei. What the fuck? Hai că zic acum, Iliuca, dacă e bine,
ce am făcut aici sau nu. Ia. Bă, mă, suntem pe locul 2, coaie. Eu sunt pe locul 2 de la mine din listă, ești nebun la cap? Bine! Bă, fraților, și acum o să intrăm de șfent, am aici câteva misiuni. Vrei să jucăm pe Danger Zone? Dar pe Danger Zone avem așa, gen avem niște obiective, mă rog. Pe Deadmatch, mamă, iar obiective. Pe competitiv, nu momentan. Pe Wingman, trebuie să facem 300 damage cu utilitare, cu utilitățile, adică cu fire sau cu grenadă normală. Vrei aia? Wingman. Bun. Hai să dăm pe Wingman. Bă, nu știu dacă se pune și de la tine. Mamă, ce m-a speriat, am crezut că nu putem să jucăm doi. Nu știu dacă se pune și la tine. Asta e faza. Pe Wingman s-ar putea doar damage-ul meu să se pună. M-auzi? Bă, vezi că ai, vezi că ai transfector de ăla. Da, știu, mi s-a futut transfectorul. Trebuie să nu mă mai joc cu codori, nebunule. Înseamnă că tu ai tras tu bun pe main, bă. L-am roșu sau galben? Ah, nu mai. Galben. Ah, hai că nu e chiar așa de rău. Se putea și mai rău. Se putea să fie roșu, ești nebun. Normal că am contul. Cum ar fi, coaie? Regia în Dragon Gun, să ne prefacem, dar să încercăm să facem tot la fel și cu râs și cu emoții. Da. Acum am dat drumul la filmare, hai să începem, dubla 2. Bă, coaie, te uiți pe partea așa. Ce? Ce ai, coaie? Ce ai, coaie? Ce e ăla, coaie? Simt power ăla, coaie, pitbull. Cine? Gata, bă, fraților, am intrat și în cea de-a doua misiune aici alături de Iliuc. Bă, fraților, în această misiune jucăm Wingman și trebuie ia-ți grenadă. Deci, fiind, ia-ți un de-aia explozivă și... Bă, Zedu, imas malochitu. Mamă, ți-a făcut ăla blesteme cu banană, coaie, vin... Stai, băi, dă-i, bă, nu, coaie, ce faci? Tu mă trolezi pe mine? Gata, mă, băieți, am dat 29 de mici, deci trebuie să dăm 300, băi, coaie, ești ultimul inapt, ești incapabil. Fiind, că trebuie să facem, trebuie, hai, fiind, pe runda asta o pierdem. Inamici cu grenade, deci, practic, o incendiară și un high explosiv. Ori, ia, fiind, că face și ăla challenge-ul. Yes. Mamă, cred că ne-au întrebat dacă vor să facem challenge-ul, coaie. Ia, da, magene. Ce magene, coaie, vină un coa. Coaie. Unde sunt ăștia? Coaie. M-auzi, Liucă? Mamă, eu am doar cemsurile, fain că am dat nade-ul, mamă, l-am dat ca dracu nade-ul. Dă-i, coaie, grenadă, bă, de ce am doar cemsurile și nu-i vă prin pereți, coaie, vizual, stai un pic, coaie, de... Tu ce le scrii, mă, la aia? Bă, mă, ce mă enervează. Coaie, păi, eu coaie. Vorbesc cu ei, eu combin cuvintele de le scriu ei. Să mor. Să mor tu, coaie. Da. Coaie, și aia chiar înțeleg ceva? Ia să vă, tu ce le-ai zis acolo? Băi, coaie. Ia. Ia, translate, tu chiar le convins sau chiar vrei să vorbești ceva cu ei, coaie? Eu le convins la mișto, coaie, eu iau cuvinte de la ei și le scriu eu. Coaie, ai scris, hai să ajungem la site. Coaie, și de asta ei sunt aici? Da! Uite-l pe ăsta aici. Coaie! No! My team retard. Comnade. Challenge. Operation. Let me nade you. And then we let you nade. Stai să-mi dau una. Da. Stai să-i dau și la asta. Bă, ne ajută la operațiune, dă-te în pula mea. Dă-i nade. Gata. Yes. One more. And then we let you. I need 300. I have 229. HP. One more round. Hai, coaie. Bă, să mor tu după ce ne așa să completăm challenge-ul. Vrei să le câștigăm eu și să ne lăsăm să câștige, coaie? Da. Hai, vină încă. Gata, m-am completat. Bă, mai 5 damage, mai 5 să-mi bat picioare. Hai, gata, m-am completat. Ce facem? Îi lăsăm să câștige, ce facem? Bă, coaie, să și... Bă, vrei... Ce facem, mă? Hai, mă, lasă să câștigăm. Now we help you. Stai să vedem. What mission do you have? Băi, ce ne ajutăm cu ăștia, ești nebun? Ok, help my teammate. Nade challenge. Hai, mă, să-i ajutăm să nu fim nepsimțiți, bă, băieți. Ne-au ajutat să completăm misiunea, ajutăm și noi să completeze misiunea. Unde-s? Hai. Lasă să-ți dea nade. Hai, dă-ne nade, manule. Frătiucule. Bagă-te nade să-ți dea damage. Și după aia începem să jucăm. Gata. It's ok. Uaaa, dar fii atent că ne dau ăștia țeapă, coaie, Iliucă. Ia-ți și... De ce? Fă, coaie, păi dacă nu câștigi meciul, nu se pune, coaie. A, adevărat? Da, acum mi-am amintit. Bă, hai să le dăm ca lumea, coaie, dă-le mut la amândoi, că mie o să mă am remușcări dacă-i bă că ne înjurești căcatări.
Eu le-am dat mult la amândoi și hai să câștigăm, că acum mi-a picat mie fisa, coaie. Dă-le ca lumea, coaie. Unu mort, doi morți. Hai să mă bag totuși în damage-ul ăla lui. Gata, coaie, că acum mi-a picat fisa, bă, că dacă noi, dacă, gen, dacă noi nu câștigăm meciul, nu, nu ni se pune challenge-ul făcut, știi? Ai, dă-mi AVP, dă-mi AVP, dă-mi AVP. Am pus asta semnul întrebării și celălalt a zis e. E? Bine, acum mi-a picat fisa, coaie. Ne ajută, nu ne ajută, eu nu-i las să câștige aici, nebun. Mama are AVP, ai grijă. Ai grijă, care, coaie, vezi că își bagă spin-ul. Unu mort. Hai, frătiucule, dă-i pic. Doi, mamă, ce am dat-o la ăla să mor. L-ai culcat. L-am culcat un pic așa. Am luat AK, bă, neapărat. Da, frate, tu ai un kill, trăiți iar. Chiar așa de bunii ăștia? Păi, na. Până acum o singură rundă am jucat pe ei. Na. Păi, coaie, nu poți să-mi dau inspect la arme, tu poți? Da. Coaie. Cred că am dat unbind la F din greșeală. Rei tu. Ia uite-l pe The Black-a meu. Băi, coaie, ce țeapă era să ne luăm. Chiar am vrut să-i las să câștige, dar după aia mi-am amintit eu. Bă, dar nu, Willy Wonka, vezi că e și în spate, și în spate, bă. Coaie, ne bat Silver-i, hai că Silver dacă e. Coaie, stau ăștia spec pe noi aici, nebun, stau abonații spec. În fine. În fine, băi, coaie, hai să câștigăm. Să-mi bag picioarele, îmi bag, stai că-mi bag aici la pistol, dau semi-rage aici, nebun, mă piși pe el de transfector, eu trebuie să câștig meciul. Hai, frătiu, unde mergem? Unde vrei tu. Băi, coaie, bind, F. Băi, coaie, eu n-am F, mai, ba picioarele, nu mai adau acum, că vreau să câștigăm meciul. Ce-au mai zis aia? Nimic, da. Nimic? S-au pus să joace, ce înseamnă? S-au învățat aminte. Băi, coaie, a, aveam sensibilitatea prea mare, de aia merge așa prost, gata, mă. Coaie, tot apăsam pe X ca să dau din third person. Coaie. I-am dat lui unul damage mult. Bravo, bravo. Cred că e dat la nu la asta care sunt eu. Aici unul mort. Ce ăla e damage? Doi morți. Hai că damage mult, coaie, ai dat mult de nici nu mi-arată. Coaie, i-am dat mult în cap. Nu știu. Mamă, era să moară Iliu ca aici. Coaie, ce ai, mă? Intră poate pe... Intri pe iifunfuterat.ro. Poate nu intri. Coaie, ce ratat. Eu iifunfuterat.ro credeam că e ceva domeniu de site și am căutat pe net și n-am găsit. Dar după aia mi-am dat seama că ăla de fapt e TikTok-ul lui, coaie. Bă, vezi că e unul aici, ai grijă că stă camp. Băi, coaie. M-ai spăriet un pic rău. Eram curios dacă, băi. Ce era, mă, tub de freon, coaie, face aer condiționat la mașină. Care, coaie? Ăsta de aici din cutie? Da. Bă, coaie, e subwoofer ăsta. Nu, mă, uite. Nu, mă, da, să-mi arăt rând de asta. Băi, e super distractiv, ți-e nu ți-e par funny misiunile astea? A zis ăsta, shawarma, where do you buy comments? Ce shawarma, where do you buy comments, coaie, că am 40 de te-a comments. Te-a întrebat, da, dar e 40. Păi, da, și cine dracu-ți dă coment doar pentru ceva? Când îți dă unul coment, îți dă pentru toate trei, coaie. What the fuck? Oho, ai tras, frătiuc, te-ai dus. Uite, mă, aici. Ce? În fața mea. Astea din cutie? Astea. Ah, buteliile astea. Eu credeam că zici de ăla, ce în cutie, coaie. Little Moros. Reported Little Moros, easy win. Ce, easy win? Uite cum a scris cu easy win. Băi, coaie. Să-mi va picioarele. We win. Easy win, we win. Băi, coaie, nu-i posibil așa ceva. Haideți, mă, băieți. Coaie! Ce ai, mă? Mă bate. Mort. Băi, coaie, are, deci are minus 61. Ești ultimul incapabil. I-am dat 21. Coaie, și i-am dat 65 sau cât dracu ia. Băi, ești incap... 61 i-am dat. Incapabil ești, Liuca, incapabil. Bă, dacă nu te care, nu te... Tot închid, ai așa-i? Bine. Good jeez, little morons. Da, mă, eu cu cheat-uri, coaie, uite aici câte, mamă, mai știi cât mă lăudam când mi-am luat contul ăsta cu câte medalii am, coaie. Sau la contul ăla, nici mai știu la care cont, pe care cont mă lăudam cu medaliile. Aveam 100 de medalii în puii mei, mai știi? Și mă lăudam și ziceam la ăla că n-am cod, manule, uite câte medalii am, plantează bomba, plantează. Și am cu, uite câte medalii am, că n-am cum să am cod, că nu știu ce. Vezi că vine unul. Ouleu. Ouleu, vezi că mai e unul. Bravo, coaie. Bă, măi, eu chiar că sunt ultimul incapabil. Deci chiar că sunt ultimul incapabil. Nu mai știu să joc deloc, bă, băieți. Trebuie să revenim din nou cu episoadele zilnice. Forță că eu nu mai știu să joc, sunt nebun la cap. Nu sunt incapabil. Nu am niciun habar să joc, să-mi bat picioarele. Eliu, că dăm un deagle, mă, să mă facă. Să aibă măcar motiv să mă facă cod. Mi-ai dat un deagle de mai rupt, ești nebun. Dă-mi, te rog, un deagle. Mersi mult, manule. Hai, mă, să le arăt eu. Te iubesc, manule. Te pup pe sulicioaie, că să le arăt eu ce înseamnă rage adevărat. Dacă tot m-am făcut codat, măcar să aibă... Bine. Bine. Vezi că vine tot acolo. Mă, da, ce ți-a dat? Ești prost. Dar pe tine când te-a omorât coaie, tu ești retardat? Da.
Îmi iau Deagle. Nu l-am văzut cu aia, avea AVP și mea și pe el. Avea AVP și nu l-am văzut, mă jur. Chiar pare rău, Eliuca. Chiar n-am vrut să se întâmple. Da, n-am vrut să fie mare. Ia, lasă-mă pe mine să văd dacă iau runda asta, mă lași. Hai, te las, hai, te las. Vin după tine, dar nu fac nimic, promit. Hai. Băi, coaie. Hai, mă, du-te, hai. Băi, coaie, cum să mă duc? Ești de data hack și îmi zici du-te, Ilie. Uite-te pierzi pe mine, runda. Uite-te pe mine și spune-mi dacă, tremură ținta sau ceva. Nu mă uit pe tine. M-am uitat pe celălalt. A, stai liniștit și nu l-ai văzut și... Nu! Nu! Nu da, tremură, bă. Frate. Nici nu l-ai ținut ținta pe el. Făceai așa sus și jos, zici că erai Ghiu. Coaie! Coaie, nu pot să joc, mă faci să râd, coaie! Coaie, nu mai zic nimic! Nu mai zic nimic, am ținut-o! Știi cum făceai, uite-te la mine! Nu mai zic nimic! Uite-te, nu mai zic nimic, nu mai zic nimic, coaie, gata! Nu mai zic nimic, că nu vreau să fie dat jos video, coaie! Să-mi iau copyright în pula mea! Coaie, unul mort. Bravo, mă, băiatule. Bă, am câștigat. Easy win, scrie și tu, easy win. Easy win. Easy win. Easy win. Sad, mamă, coaie, ceva căcat pe mine. Am crezut că nu câștigăm runda asta, ești nebun la cap, disconnect. Cred că iar am ban. Mamă, ce am crezut că iar mi-am luat ban de ăla de căcat. Mamă, frate... mi-am luat Legendary Eagle, coaie. S-a mor tu că ai Legendary Eagle, coaie. Tu cred că n-ai avut niciodată Legendary Eagle pe Wingman, coaie. Ba dacă ce, că am 16 meciuri câștigate. Coaie. Bă, fraților, momentan, din primul week am completat doar două misiuni. Oricum o să începem pe parcurs. Uite, de exemplu, în două zile, în fix două zile de acum o să apară un nou week și o să începem din nou cu Guardianul și încă o misiune și după aia o să ne reîntoarcem pe viitor și la misiunile astea sau poate misiunile astea o să le fac eu singur off-camera sau probabil că o să le fac, nu știu, vreau să fac efectiv o serie cu operațiunea asta în care în fiecare săptămână să aveți un videoclip cu rezumatul la tot ce s-a întâmplat săptămâna trecută, adică toate misiunile. Acum am făcut așa un episod mai... Poate nu intri. Poate nu. Am făcut așa o mică introducere la operațiune, dar o să vedem, bă, băieți, cum o să se desfășoare seria asta. Dați și voi acolo un like să facem cel puțin 2000 de like-uri. Ați auzit cum a zis Iliu, că, bă, băieți, eu trebuie să mă duc pentru că mă ia foarte, foarte tare. Am o urgență mică aici, poate aș putea spune. Zici tu ceva, Iliu, că cade așa? Poate nu dați like.